Ei, salut, sunt Cris și astăzi revin în forță cu un nou vlog. Chiar dacă credeți că v-am neglijat, să știți că nu a fost deloc așa. Voi ați fost mereu în mintea și în sufletul meu. Promit că în această vară fierbinte vă voi ține conectați pe canalul meu de YouTube și voi veni cu cele mai originale și mai interesante idei de vloguri. Vă prezint etapele de preparare a unei apetisante tarte cu cireșe, nu de mai, ci de iulie, pentru că vremea capricios din acest an a făcut ca fructele să se coacă mai târziu. Ingredientele necesare preparării acestei tarte sunt 500 de grame de cireșe, 2 ouă, 300 de grame de iaurt, 400 de grame de făină, 200 de grame de zahăr, untul tăiat cu bulețe, praf de copt, zahăr vanilat și o lămâie. Începem prin a scoate sâmburii din cireșe. Vă recomand să nu aruncați codisele de la cireșe, deoarece acestea pot fi folosite în prepararea ceaiurilor, care au numeroase beneficii asupra organismului, dar mai ales contribuie la funcționarea bună a rinichilor. Punem untul. Adăugăm zahărul și vom mixa 3-4 minute. Acesta este rezultatul muncii mele. Vă invit să încercați și voi această rețetă. Este demențială și nu exagerez. Este atât de răcoroasă încât ai impresia că te afli în valurile mării. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like, un share și să apăsați butonul de subscribe. Mi-aș dori foarte mult să apăsați și pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când postez, iar noi ne vom vedea cu alte vloguri.